Salut toată lumea și bine ați venit la un nou episod. Astăzi vom face un mini chest opening și uitați-vă aici cat Sparky. Am fost foarte fericit. Stați înainte să vă arăt screenshot-ul că mi-a picat Sparky. Stați un pic. Pun pauză și vi le aduc. Uitați. Aici, în crown chest, fără să-mi pice epică. Și aici. A rămas... Acum să ne ducem. Ca să deschidem. Fice, nu cred că o să mai am atâta noroc. Cât să-mi pice. Stați un pic. Pun pauză și mai reîntorc, că s-a întâmplat ceva. M-am reîntors. Să deschidem și ceva fice. Tornado. Mamă, când am fost cu cea legendare și deschidem repede și... Uite-o. E bine. Așa. Și acum... O să... Ca să nu se... Știam eu că nu o să-mi pice nicio legendară, că și așa am avut prea mult noroc. Și hai să facem peca de 2 și așa avem rochetul. Și cam atâta, pa, pa.